vă rămân doar amintiri. Amintirea de mama, amintirea de mama. Of, că durerea mea e ea.
vedere mama mea. Of, ne vom vedea cu toții în cer. Unde nu mai chem planeta de jucație? Mama de la mezane de murește și căruiește. Iubită familie îndoliată, frați și surori, haideți să păstrăm un pic liniștea. Fratele nostru, Francisco, ne va sluji din cuvânt. Apoi vom cânta Domnului, vom mai fi de acord cu familia, să fim alături în suferințele lor. Spunea Petru că nu există niciun alt nume sub ceruri care trebuie să fim mântuiți decât numai Iisus Hristos. De ce avem noi nevoie de El? Primul lucru care vreau să vă spun, noi avem nevoie de Iisus Hristos, oameni buni, pentru ca să ne salveze de păcatele noastre. Însăși cuvântul lui Dumnezeu ne spune în Evanghelia după Matei, capitolul 1, atunci când Iosif, care era logodit cu Maria, și spunea că pe când se gândea el că Maria a rămas însărcinată de la Duhul Sfânt și el nu știa ce să creadă. Și pe când era el nedumerit, spune Biblia, că un înger i s-a arătat în vis și a spus așa: Iosife, nu te teme să iei la tine pe Maria nevastă ta, că ce s-a zămădit în ea este de la Duhul Sfânt. Ea va naște un fiu și vei pune numele Iisus, pentru că el ce va face? Va mântui pe poporul lui de păcatele sale. Iubiții mei, frați și surori, dragi prieteni, oameni buni care mă ascultați, nu există niciun alt nume, nu există niciun salvator aici sub cerul acesta decât Iisus Hristos. Noi avem nevoie de Iisus Hristos pentru ca să ni se ierte păcatele noastre. Spunea fratele nostru Viorel căci păcatul acesta este atât de rău încât ne desparte de Dumnezeu. Noi, iubiții mei, am săvârșit păcate. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că atunci, în Geneza, cuvântul Domnului spune în prima carte, căci Adam n-a ascultat de porunca aceea lui Dumnezeu, care era interzis să mănâncă din pomul acela al cunoștinței binelui și răului, și prin faptul că a călcat cuvântul Domnului, porunca lui Dumnezeu, omul acela a devenit neascultător, Adam a devenit un om păcătos și toți oamenii care s-au născut din el am devenit păcătoși. Și păcatul noi îl facem, dacă vreți, din oficiu. Omul lui Dumnezeu David, împăratul David, a spus în Psalmul 51, iată că sunt născut în nelegiuire și în păcat m-a zămizit mama mea. Iubiții mei, pentru ca să fim salvați de păcatele noastre, a trebuit să moară Iisus Hristos. A trebuit să trimită Dumnezeu Tatăl pe singurul Său Fiu Iisus Hristos să vină în lumea noastră, să fie bajocorit, să fie răstignit. A murit, spune Biblia, l-au îngropat și a treia zi a înviat. Și toți cei care cred în numele Lui au acest drept să capătă, prin credința în numele Lui, iertarea de păcate. Lăudați să fie Domnul. Iubiții mei, spunea că un tată care era credincios avea un copil de 20 de ani, un fiu de 20 de ani. Și pentru că el era credincios, a vorbit cu fiul lui și a spus așa: fiule, tu trebuie să te pocăiești. Fiule, tu trebuie să-L accepti pe Iisus Hristos în viața ta, ca să ți se ierte păcatele tale. Și știți ce a spus el? Eu n-am păcat, tată. De ce să mă pocăiesc? Ce păcate am eu? Și tatăl a stat de vorbă în continuare cu el și a spus așa: spune-mi drept, tu n-ai spus o minciună niciodată? Pa da, dar câte minciuni nu spun, tată. N-ai vorbit niciodată un cuvânt stricat? Rău, da, tată, și la școală. Sunt la școală și vorbesc glume proaste, cuvinte stricate. Iată păcatele care tu le faci, fiule. Dar uite, haideți să facem o socoteală, a spus el. Nu spun în considerare vârsta de 10 ani.
punem în considerare de la 10 ani că ai făcut păcate. Și dacă îți trec pe zi numai 3 păcate, în timp de 10 ani, tu ai 10.000 de păcate. 365 de zile într-un an, 3 păcate ori 365 de zile, aproape fac 1000 de păcate într-un an. Și în 10 ani tu ai 10.000 de păcate. Ce faci cu aceste păcate ale tale? Căci nu poți să fii iertat, că nu poate păcatele acestea să fie șterse, decât doar prin Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care a murit pentru tine și a vărsat sângele Lui pentru tine și doar prin sângele Lui pot să fie șterse păcatele tale. Se frământea în patul lui, vrea să doarmă, nu venea somnul, avea coșmare noaptea aceea. Târziu noaptea, pe la 1 noaptea, se duce în cameră la tatăl său, unde dormea, și a strigat: tată, i-a bătut la ușă: tată, scoală-te! Tatăl s-a sculat și a spus: dar ce este, fiule? Nu pot să dorm. De ce? De când ai vorbit cu mine, mai conștientizat de păcatele mele și parcă 10.000 de păcate care ai spus tu că le am, apasă asupra mea. Vreau să mă pocăiesc. Vreau ca să am păcatele iertate. Atunci tatăl acesta a îngenunchiat împreună cu fiul lui și a spus: dacă tu îți pare rău de păcatele tale, dacă recunoști păcatele tale și te căiești în fața lui Dumnezeu, Iisus Hristos ți le iartă pe toate. Un alt lucru care vreau să vă spun aici, se spunea că o soră credincioasă de-a noastră a chemat pastorul la ea acasă și a spus: te rog frumos, vină la mine acasă, că soțul meu a început să vândă din casă, din cauza beției. Este robul băuturii, beției. Nu poate să se lasă nici de cum. Și a început, pentru că nu mai are acum serviciu și a pierdut serviciul, a început să vină, să vândă din casă lucrurile mele din casă. Te rog frumos, vino și sfătuiește-l tu. Și a venit pastorul la el acasă, la ea acasă. Când a venit pastorul la ea acasă, știți ce a făcut el? El și-a dat seama că pastorul a venit ca să vorbească cu el. Și a spus așa pastorul: a luat pe unul din copiii lui, l-a așezat pe scaun, pastorul n-a vorbit nimica, se uita la el să vadă ce face. Ăsta a pus copilul lui pe scaunul acela, a luat o funie și l-a legat și după ce l-a legat a spus așa, a spus copilului: copile, dă-te jos de pe scaun. Și copilul a început să plângă: cum să mă dau jos, tată? Că nu pot, pentru că tu m-ai legat. Și a spus pastorului: pastore, tu ai venit la mine să-mi spui că trebuie să mă las de băut, dar după cum copilul acesta este legat și nu poate acum să se dea jos de pe scaun, așa sunt eu legat de patima beției și nu pot să mă las. Știu, recunosc, am început să vând mobila din casă, am început să vând lucrurile din casă pentru băutură. Nu pot, am devenit robul ei. La care pastorul, fără să-i pese de funia aceea nouă, a luat un cuțit de acolo, s-a dus și a tăiat funia. Și după ce a tăiat funia, a spus copilului: copile, dă-te jos de pe scaun. Copilul a început să râdă, i s-a înseninat fața lui și s-a dat jos de pe scaun. Și a spus pastorul: omule, vezi copilul acesta cum a putut să se dea jos de pe scaun? Da, s-a dat jos de pe scaun pentru că tu ai tăiat funia lui. Vreau să-ți prezint pe cineva care poate să rupe legătura ta cu care te-a legat cel rău, legătura beției, care poate să rupe orice legătură a păcatului, a hoției, a curviei, a jocului de noroc. Îți prezint pe cineva. Acesta este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care te eliberează. Dacă tu îl accepți ca Domn și Mântuitor al tău, te va elibera. De ce avem nevoie de Iisus? Spuneam, în primul rând avem nevoie de Iisus ca să ni se ierte păcatele. Nu vă înșelați să dați bani, nu vă înșelați să mergeți la preoți, nu vă înșelați să mergeți la sfinți, că nu se poate ierta păcatele, decât numai Iisus Hristos poate să ți le ierte în urma pocăinței tale. Apoi avem nevoie de Iisus, spuneam, ca să ne elibereze de sub robia păcatului, pentru că păcatul are puterea aceasta de a stăpâni, de a ne face robii lui. Și un alt lucru, și apoi închei, avem nevoie de Iisus ca să scăpăm de judecata lui Dumnezeu. Oameni buni, cartea aceasta, Biblia, ne spune cuvântul lui Dumnezeu că există o judecată. Dar de ce face Dumnezeu această judecată?
Păcatul trebuie pedepsit. Spune cuvântul lui Dumnezeu în Evanghelia după Ioan, capitolul 3, versetul 17. Și vreau să citesc din nou din Biblie, Sfânta Carte, capitolul 3, versetul 17, spune așa. Și vă rog să fiți atenți la cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu în adevăr n-a trimis pe Fiul Său în lume ca să judece lumea, ci ca lumea să fie mântuită prin El. Și acum vă rog să fiți atenți. Oricine crede în El nu este judecat, dar cine nu crede a și fost judecat pentru că n-a crezut în numele singurului Fiu al lui Dumnezeu. Iată, iubiții mei, oricine crede în El nu este judecat, dar cine nu crede, deja sentința lui a fost dată. Cine nu crede a și fost judecat. Stăteam de vorbă cu niște prieteni din Franța și mi-au spus așa: Franciscului, au venit în Anglia. Noi nu putem să mai călcăm Franța. Dar de ce? Pentru că noi am fost judecați. Am auzit doar, în lipsa noastră, noi am fost judecați acolo. Și ni s-a interzis să mai călcăm teritoriul francez. Tot așa spune Biblia. Că cel care nu crede în Iisus Hristos deja a fost judecat. Și cu ce judecat am fost judecați? Spune Scriptura că plata păcatului este iazul de foc. Sentința lui Dumnezeu pentru păcat este iazul de foc. O veșnicie cu Satana. O veșnicie în foc. Dar, iubiții mei, cuvântul lui Dumnezeu ne spune că noi care credem în numele Lui vom fi scăpați de judecata lui Dumnezeu. Iisus a spus în Evanghelia după Ioan 5:24: adevărat, adevărat vă spun că cine ascultă cuvintele mele și crede în Cel ce m-a trimis are viața veșnică și nu mai vine la judecată. Și a trecut din moarte, nu moartea aceasta, moartea spirituală, moartea veșnică, a trecut din moarte la viață. Dacă nu vrei ca să mai fii judecat, pentru că vreau să vă spun, mai devreme sau mai târziu judecata va veni. Că vrei tu sau că nu vrei, judecata va veni. Și spune Biblia că la final toate neamurile acestea, toți oamenii vor fi adunați înaintea scaunului de domnie a lui Dumnezeu. Și spune Biblia că Marea a dat înapoi pe morții care erau în ea. Moartea și locuința morților au dat înapoi pe morții care erau în ele. Și toți au fost judecați după faptele lor. Dar cei care cred în numele lui Iisus Hristos nu mai vin la judecată. Rămân la aceste cuvinte și vreau să spun: fii un om înțelept și acceptă-L pe Iisus Hristos ca să te scape de păcatele tale, ca să te scape de robia păcatului și să fii scăpat de judecata lui Dumnezeu. Amin. Spunea omul lui Dumnezeu, Eclesiastul, să ascultăm, dar încheierea tuturor învățăturilor. Temeți-vă de Dumnezeu, să ne temem de Dumnezeu, pentru că și Dumnezeu va aduce orice faptă la judecată și judecata lui Dumnezeu, așa cum am auzit cu toții, să va face cu privire la tot ce este bine și rău. Și încă un lucru: tot ce am făcut fie prin ascuns, frați și surori, judecata lui Dumnezeu va fi dreaptă cu privire la fiecare. De aceea, Dumnezeu să ne ajute, ascultând cuvântul lui Dumnezeu, să nu uităm că într-o zi va veni plecarea fiecăruia de pe pământ. Important este să fii credincios Domnului, așa cum se amintea serile trecute. Scumpă este moartea credincioșilor înaintea lui Dumnezeu. De aceea Dumnezeu să ne binecuvinteze. Astăzi, cât mai auzim cuvântul lui Dumnezeu, să nu ne împetrim inimile noastre și să luăm hotărâri de a face voia lui Dumnezeu. Haideți să ne ridicăm înaintea Domnului. Ne-am apropiat de încheierea slujbii aici și vrem să continuăm slujirea mai pe departe, conducând pe ultimul drum pe această tânără. Îl invit pe fratele nostru Duduia din Murgeni să vină să rostească o rugăciune de mulțumire și cerând ca Dumnezeu să ne călăuzească mai pe departe, cerând ca Dumnezeu
să lasă binecuvântarea peste familia în necaz, îndoliată și Dumnezeu să aibă milă. Amin. Cu toții ne închidem ochii și eu mă voi ruga pentru timpul care ne mai a rămas și timpul care Dumnezeu ne-a binecuvântat și l-am petrecut aici alături de această familie. Tatăl nostru care locuiești în ceruri, preamărim numele Tău și Te binecuvântăm, Doamne, pentru toată dragostea și bunătatea Ta, Dumnezeule, de care Tu ai avut o față de noi, Doamne, Dumnezeule, pentru că ne-ai acordat acest timp minunat ca noi să fim, Doamne, alături de această familie, să împărtășim durerea, Doamne, și necazul împreună cu ei, Doamne. Că așa cum scrie cuvântul Tău, e mai bine, Doamne, într-o casă de jale decât una de petrecere, Doamne. Că aici ne amintim, Doamne, Dumnezeule, că și noi putem, Doamne, Dumnezeule, să fim în starea aceasta, Doamne. Dar dă-ne putere fiecare dintre noi, Doamne, ca cuvântul Tău care s-a vestit, Doamne, să-L înțelegem, Doamne, pentru întotdeauna și să ne întoarcem cu adevărat, Doamne, pe această cale care este mântuire, care este iertare de păcate și eliberare, Doamne, de orice patimă a păcatului. Îți mulțumim că ne-ai vorbit, Doamne, îți mulțumim pentru timpul acesta și te rog frumos să rămâi, Doamne, în continuare cu noi pe acest drum, Dumnezeule, și timpul, Doamne, care ne mai este în față, Doamne, înainte Tu să-L binecuvintezi, Dumnezeule, și te rog frumos în această familie, Doamne, golul acestei familii, Doamne, copiii aceștia, Doamne, care au rămas, Tu să fii Tatăl orfanilor acestora, Doamne, așa cum este scris în cuvântul Tău, Doamne. Te rugăm în numele Lui Iisus, poartă-i de grijă, Doamne, ia-le, Doamne, în brațul Tău, Dumnezeule, părinții, Doamne, acestei fete, Doamne, care au plecat din mijlocul lor, din această familie, Doamne, Dumnezeule, dă-le putere să Te caută pe Tine, să Te aibă pe Tine, Doamne, și astfel să se întâlnească cu ea acolo în ceruri, Doamne. Fie numele Tău lăudat și îți mulțumim pentru toate. Tată, în numele Domnului nostru Iisus am cerut toate aceste lucruri. Amin. Câteva anunțuri cum vom proceda. Primul anunț este, vă rog frumos, luați-vă mașinile care sunt parcate pe strada principală, pe drumul principal și chiar și secundar, drumul care suntem. Pentru că tirul nu are loc. Rog frumos, toți cei care sunteți cu mașinile parcate aici, luați-vă fiecare mașinile și parcați-le mai într-o parte pentru ca să facem loc tirului să poată ieși de aici. Vă rog frumos să grăbiți un pic, să luați toate mașinile care sunt parcate fie pe stânga, fie pe dreapta. Cei care duc crucea și coroanele. Apoi după ei, slujitorii care ne vor sluji pe drum. Slujitorii care ne va sluji pe drum sunt frații care îi anunț și rog frumos să fie alături de slujitorii care vor merge înainte. La prima oprire este fratele Rusu care ne va sluji. La a doua slujire ne va sluji fratele nostru Calai, la a doua oprire. La a treia oprire ne va sluji fratele Remos. La a patra slujire ne va sluji fratele Timișan. La a cincea oprire ne va sluji fratele Puiu. La a șaselea slujire ne va sluji fratele Zabar. Apoi la cimitir vom asculta cuvântul Domnului pe fratele nostru Ion. Sunt frații care ne va sluji, vor citi câte un psalm, câte un cuvânt scurt și vom continua să mergem înainte. Traseul va fi șoseaua principală, apoi o luăm spre Roman și mergem spre partea ocolului, plecând mai departe spre cimitir. Am vrea să facem și reguli pe drum, să nu brocăm drumul, apoi frații noștri să fie atenți cu regula și acolo unde e nevoie să oprească, cineva să stea lângă șofer și când va fi nevoie să oprească, să aibă grijă, să se oprească acolo unde trebuie, apoi să aibă grijă să nu fie călcat cineva de tir. Atenție cei care mergeți aproape de tir, cei care sunteți rude apropiate, picioarele să aveți grijă la roțile de la tir. Vă rog frumos să aveți în vedere cei care
sunteți alături de familia îndoliată, să nu cade cineva, să nu alunecă cineva, să nu ne trezim cu probleme. Vă rog frumos! Am sosit, te-ai clipa să plecăm. Și nu știm de vom mai ajunge odată să ne mai vedem. La
Ce facem? Trebuie să aducem în boxele, măi! Lasă, lasă! Beşte drago, Gadia! Acum ne metan! Beşte de boza de mulia kida care nici pe care am pus eu pe la. Pe cât eu cel khoi? Legal! Dacă te kini.
Cât un lat de mână și viața mea este ca o nimică înaintea ta. Da, orice om este ori sufloare, oricât de bine s-ar ține el. Amin. Dacă mai încă mai poți să te numești copil. Dacă părinții tăi mai sunt în viață, ai cui să-i spui atunci când ești lovit. Dacă ai harul și-ți trăiește mama, s-o prețuiești și vei fi fericit. Dacă-ți trăiești chiar amândoi părinții, dacă-ți trăiești chiar amândoi părinții, ai cui să-i spui atunci când ești om. Dacă ai harul și-ți trăiește mama, să o prețuiești și vei fi fericit. Dacă-ți trăiești chiar amândoi părinții, dacă-ți trăiești chiar amândoi părinții, ai cui să-i spui atunci când ești lovit. Mai poți ca să săruți aceeași mână, ce îngrijorându-se a obosit. Cu dragoste iei mâna jos, căci pentru tine mult s-a chinuit. Mai poți să dai și azi florile iubirii părinților în casa care ai crescut. Nu la mormânt le trebuie trandafiri, nu la mormânt le trebuie trandafiri, ci e căsuța care ai crescut. Mai poți să dai și azi florile iubirii părinților în casa care i-a crescut. Nu la mormânt le trebuie trandafiri, nu la mormânt le trebuie trandafiri, ci căsuța în care ai crescut. Câte mulți ani plecai pe dreptul moment, întregul suflet ți-era de lacrimi.
Când ești trist în suflet și împărat, mama te așteaptă la când te motră. Când greul te lovește, mama va veni să-ți șteargă lacrimile. Nu mai aștept. Mama e darul prețios venit de la Iisus Hristos. Ea e cuvântul cel mai scump rostit vreodată tu copii. Mama mamelor, Iisus Hristos, El poartă de grijă la copii. Mama e darul prețios de la Iisus Hristos. Este cu tine, poți să o mai ami, dar va veni un mâine când după ea suspini. Mama e darul prețios venit de la Iisus Hristos. Mama mamelor, Iisus Hristos, o fâie poartă de grijă
și dragi ascultători de Cuvântul lui Dumnezeu, în această zi este o zi tristă, o zi de suferință, o zi în care ne aducem aminte fiecare de viața noastră. Fie că ești bogat, fie că ești sărac, orice om de pe pământ o să ne vine la fiecare rândul nostru. Iubită familie îndoliată, ai posibilitatea să-ți plângi acum pe ultimul drum acest trup neînsuflețit. Dumnezeu din cer să mângâie familia îndoliată. Dumnezeu să mângâie pe cei toți întristați, ascultând din cuvântul lui Dumnezeu care-i dă doter de viață. Fiecare dintre noi suntem aici să ascultăm mesajul lui Dumnezeu. Vreau să citesc acest cuvânt al lui Dumnezeu, Ioan capitolul 5, de la versetul 24, în auzul vostru. Adevărat, adevărat vă spun că cine ascultă cuvintele mele și încrede Cel ce m-a trimis, are viață veșnică și nu vine la judecată, ci a trecut de la moarte la viață. Fiți binecuvântați de Domnul. Amin. Astăzi vin să-mi cer iertare de a mea neascultare. Vocea care îmi vorbea n-am ascultat-o, Doamne. Astăzi vin să-mi cer iertare de a mea neascultare. Vocea care îmi vorbea n-am ascultat-o, Doamne. Tu nu disprețuiești o inimă zdrobită și nici nu părăsește ce căzut. Dar